Bună ziua! Astăzi voi citi un fragment din cartea Moldița, Crăiță și Zimbrișor Cornișor de pe Muntele Dor, de Viorica Covalski. Într-o primăvară, la poalele unui munte, sub un cireș înflorit, veni pe lume un zimbrișor. În noaptea aceea tainică, luna ardea pe cer ca o portocală arămie. Petalele albe zburau asemenea fluturilor împrăștiați peste umbrele negre ale întunericului. Privește cât e de dolofănel și frumos, surise Zimbroaica, netezându-i cu limba urechiușele, ochișorii și suflând peste el cu aburi calzi, umezi și protectori. Hai, nu-l mai cocolie atât, că doar se trage în rândul celor mai falnice animale. Și apoi am de gând să cresc inimă de zimbru în el, zise taică său, mândru nevoie mare. Privește, are un cornișor mai lung, observă Zimbroaica, netezindu-l cu privirea ei peste blânița lui moale și maronie. Hai să-l numim Zimbrișor Cornișor. Pufnița, care stătea cocoțat în pinul de alături, făcu ochii cât cepele și o zbughi să vestească nașterea lui Zimbrișor Cornișor, feciorul zimbrilor uriași de pe Muntele Dor. Zimbrișor Cornișor creștea într-o zi atât cât zimbrii obișnuiți creșteau într-un an, însă el nu știa că pe muntele acela există o taină. Într-o dimineață dormea dus, cu lăbuțele sub nasuc, inspirând aerul proaspăt al dimineții și zâmbind în somn. Deodată, o voce cunoscută îl trezi pe neașteptate. Trezește-te până nu a răsărit soarele. Astăzi vom merge sus, pe vârful muntelui, să-ți arăt lumea de la înălțime, grăise zimbrul cel mare și robust cât o stâncă. E atât de dulce somnul de dimineață, dar de mult îmi doream să ajung acolo. Cred că astăzi, în sfârșit, voi pune lăbuța pe soare. Și apoi arb de nerăbdare să-mi divulgi secretul. Va fi doar secretul nostru, nu-i așa? Izbucni zimbrișor zănatic și somnoros. După ce își linse blănița, o zbughi strângăreț în urma zimbrului, dar se mai oprea uneori să guste fragi de prin poieni și frunze proaspete stropite cu rouă. Un zimbru nu se abate niciodată din drumul lui spre soare. Ține minte, există multe cărări cerpuitoare și drumuri ademenitoare, dar tu să-ți alegi calea ta. Fiecare dintre noi își are drumul său în viață, dar trebuie să avem mare grijă să nu ne rătăcim. Un drum pierdut este ca o nestemată scăpată în mare. Tată, arde nerăbdare să mă fac mare. Vreau și eu coarne la fel de arcuite ca ale tale. Stai fără de grijă. Va veni o zi când vei purta coarne falnice și robuste. Coarnele se arcuiesc odată cu înțelepciunea și cu chipzuința. Eu și cu mama ta știm că vei crește un zimbru mândru. Îmi place să-ți adresez întrebări mici și să obțin răspunsuri mari, spuse zimbrișor, rutindu-și coata cârlionțată. Când ajunseră pe culmea muntelui, soarele portocaliu râdea la orizont ca gogoașa apetisantă de pe botul vulpii. Oare ce gust are soarele? Întrebă zimbrișor. Are gustul libertății. Zimbrii nu merg niciodată împotriva soarelui. Trebuie să înveți și tu să poți să mergi după soare. Acesta este Muntele Dor. E cel mai aproape de soare. Nicăieri nu mai există unul ca el. Toate forțele rele ajunse aici se îmbolnăvesc de dor și își pierd puterea malefică. Aici nu există vânători care să ne omoare și vrăjitoare care să ne fure spiritele. Ține minte, noi am rămas singurii moștenitori ai zimbrelor, iar tu ai avut noroc să te naști într-un loc unde nimic rău nu-ți poate fi întâmplat. Tată, dar cum o fi atunci când te îmbolnăvești de dor? Doare? Să știi că e un mare noroc și le e surtit doar unora, celora care știu să iubească. Iar dragostea, dragul tatei, nu alege inimi la întâmplare, ci doar pe cele care știu să simtă.
Nu te teme, aceasta este cea mai frumoasă boală din lume, de care suferă chiar și oamenii. O să vezi și tu când vei crește mare, zâmbi zimbrul, trăgându-l pe cornișor mai aproape și netezindu-i grumazul. Privește într-acolo, spre asfințit, vezi o pată întunecată. Aceea este pădurea neagră, acolo soarele nu răsare niciodată, pentru că sunt locuri bântuite. Se zvonește că pe acele tărâmuri trăiesc lelele. Lelele? Cine sunt ele, tată? Întrebă speriat zimbrul cel mic. Lelele sunt zânele rele care apar încete pe câmpii sau în păduri. Cântă și dansează, lăsând în urma lor cercuri de foc. Și să știi, nu e bine să le rostești numele, se zice că e semn rău. Ține minte, fiule, niciodată să nu-ți treacă prin gând să pleci de pe aceste locuri, pentru că odată plecat de aici, îți vei pierde puterile și vei deveni vulnerabil. Și oricât de mult îți vei dori să revii, nu o vei mai putea face niciodată. Nimeni dintre cei plecați de atunci nu s-a mai putut întoarce. Zimbrișor asculta atent și puțin speriat, pentru că nici când nu-l mai auzise pe taică său să-i vorbească pe un ton atât de grav. Jupâne Cornișor, unde ai dispărut cu noaptea în cap? Se năpusti bufnița peste el ca o furtună, căutându-l. Am fost sus, pe vârf de munte, să văd cum înfloresc tainele, jupânească-mi, zise zimbrișor chicotind. Tainele înfloresc? Întrebă ea, așezându-se pe cornul mai mare. Unele da, altele nu. Sunt taine care nu floresc niciodată. Mie astăzi, sus lângă soare, mi-a florit cea mai frumoasă taină. Tainele înfloresc, tainele înfloresc. Astăzi am florit cea mai frumoasă taină sus pe munte. Prinse împrăștia jupânească cele auzite. Jupâne Cornișor, te aștept diseară să râdem stelelor și să-mi arăți unde trăiește prințul cel pitic, care smulgea baobii și care era îndrăgostit de o floare. De când venise pe lume, bufnița îl îndrăgise atât de ți se pare că nu există prietenie mai trainică. Zimbrișor nu se ducea niciodată la culcare fără să-i spună noapte bună. El știa, prieteniile mari trăiesc în taine și în ritualuri mici, iar ei aveau secretele lor și erau fericiți.